Bună și bun venit la un nou vlog pe canalul Soi Mara! Bine, dar seara acum. Mâine mergem la Bisodama. 14 decembrie, Bisodama. Și hai să vă arăt. Și-am pentru Bisod și doamna Mihaela. Eu cu o prietenă am făcut asta, prietena pe care ați văzut-o în vlogul când ne-am întâlnit pentru prima dată în viața mea pe Davidenko. Cu ea am făcut asta. Stai fanpage-ul meu pentru Bisoi, care nu prea stau pe el. Adică nu stau pe el, m-am deconectat de pe el, dar mă deconectez mâine, după aia mă deconectez. Și ăsta e fanpage-ul ei pentru Bisoi. Am încercat să fac o chestie, nu mi-a ieșit. O să vă las și fanpage-ul meu pentru Bisoi și fanpage-ul ei pentru Bisoi. O să vă las în descriere la acest clip. Vreau să vă arăt. Înainte să mai facem câteva chestii, vreau să vă arăt ce am aici. Dar înainte, să vă arăt ce am făcut azi. Deci am făcut un vlog când am făcut ăsta. Dar nu vreau să lansez, efectiv am vrut să fac vlogul ăla, dar n-am vrut să îl postez. Deci, vă rog frumos. You saw the night guard? Hey, this is the night guard right here. No, no, it's just Freddy. There can be two Freddys, right? Freddy! Yep. Two Freddys in the... Cool. Bunny, oh my god, I was ready. Wait, what's going on now here? We're looking for the night guard. He's the night guard right there. Pretty soon that's Freddy. Oh my god, you're Freddy. Where are you going? I'm fine. Night guard, night guard, night guard. Gen, am făcut. Nu contează că sunetul este cu Toi, e Bali și eu nu l-am făcut pe Toi Bali. Nu contează asta. Da. Pentru că asta era despre altceva plăcut și a ajuns să vorbesc despre FNAF. Până să vă arăt, să scrieți Bisoi Petruț. Aici scrie Bisoi. Aici scrie... Nu, aici scrie Bisoi. Aici scrie Mocioiu. Da, Mocioiu, nu mai știam cum se pronunță. Și aici scrie doamna Mihaela. Bun, haideți. Și mare Bisodama. Haideți să vă arăt ce am înăuntru. Mi-am făcut eu, prietena mea, o să mi-aducă după aia. O să aducă mâine să punem aici. Deci, Bisoi e cel mai tare, da, Mihaela e cel mai tare. Bisodama București. 13-14 decembrie, că înainte era 13-14 decembrie și atunci am făcut asta, dar acum e trecut 14. Doamna Mihaela, Bisoi și Mocioiu. Și uitați, deci, Mihaela plus Bisoi, Bisoi plus Mihaela. Aici sunt, deci, desen, și-am scris-o înăuntru. Mașinile doamnei Mihaela, BMW și Mercedes. Normal că n-am făcut lor, adică ce stați. Mai am asta, stați. Asta care mi-a dat, nu vă zic că mi-a dat, asta care am găsit-o pe Pinterest.
Nu cred că vă dați relație. Planta asta care am găsit-o tot pe Pinterest. Deci eu de obicei nu mă pricep la desenat. Nu știu ce am avut. Le-am făcut astea. Și asta. Și stați. Ce asta de ptol. B plus M. M plus B. Adică ăsta e Bisoi, asta e doamna Mihaela. Se zice Bisoi plus doamna Mihaela. Abia aștept. Revin imediat, mă duc să-mi iau foi. Bun, deci am revenit. Am venit cu foi, cu parte, că stați să dau astea cu bonii sau alte ca să nu le vedeți. Asta o să-i dau mâine lui Bisoi și doamna Mihaelei. Vreau să-mi iau și chestii de acolo, gen mărți și așa. Deci, mi-am făcut camera cumva, vedeți. Și cred că dacă sunteți fan Bisoi sau doamna Mihaela sau urmăriți Fără România din întâmplare pe Instagram, ați observat că eu, Mara Sătă 15 pe Insta, am câștigat un giveaway. Cu Fără România, Bisoi și doamna Mihaela. Și ce am câștigat oare? Hai să vă arăt. Eu am câștigat Break, nu Pink. Că eu m-am înscris la Break. Deci, am câștigat una bucată Kendam, adică catifea neagră, și una bucată controller negru de PlayStation. Am 2 Xbox-uri, n-am PlayStation, dar ai. Și o să-mi iau mâine. Kendam o să-mi iau mâine. Sau ăsta. Nu, chiar nu iau mâine să-mi semneze pe ea, să-mi dea autograf. După Kendam pe cutie, când o să desfac acea Kendam festivă. Dar nu cred că... O să vedeți mâine. Deja de 8 minute filmez și n-am început să fac nimic. Ca idee, n-am creion. N-am creion, dar m-am căzgărit. Bun, deci ne vedem mâine, bye. Bun, deci am sunt la Bisodama, am venit de câteva ore aici. Am uitat să dau de la filmare, sunt cu Miriam, normal. Sunt cu o prietenă, vă pun Instagram-ul ei în descriere. În descriere, vă pun. Sau așa. Mergeți să ne luăm mărci. O să vă arăt după aia ce mi-am dat. Deci încă suntem la Bisodama. Așteptăm să vină inițiativa. Da. Mi-am luat 3 postere. Mi-am luat un poster cu Bisoi, un poster cu doamna Mihaela și un poster cu Moțoiu. Și încă... Stacy! Revin când vine inițiativa. Bun, deci, acum încercăm să mergem în backstage și o să-i zic lui Serin, lui Bisoi și de toți să-mi sărute vlogul. Am intrat în backstage și mine în fața mea și am intrat în backstage. Sunt foarte bucuroasă, nu mai am suflet. Deci mi-a dat afară din backstage și acum sunt tot la gard să încerc să intru în backstage, dar nu o să mă lase.
Bun, deci, am ajuns acasă, mi-am făcut ghiozda, nu m-am spălat pe cap. Nu am mai putut să filmez nici după, nici în mașină, nici la concert la Inisebi, pentru că am rămas fără baterie fix în timpul concertului. Fix la prima sau a doua melodie, la jumătate, am rămas fără baterie. Da. Deci, de când eram mică, nu foarte mică, că el e cu mult mai mic de la mine, nu foarte mică, vreo mereu, efectiv, de când eram mică, de 3-4 ani, nu 4 ani, de 2-3 ani, de când mă uitam la Selim, visam să fac o poză cu Selim și să-mi dea Selim autograf. Ghiciți ce? Am făcut poză cu Selim și mi-a dat Selim autograf. 100% îl știți pe Selim, n-aveți cum să nu-l știți. De când eram mică am vrut. Da. Cu Bisoi n-am făcut poză, din păcate. Nici cu Bisoi, nici cu doamna Mihaela, nici cu Mocioiu, nici cu Oprix, din păcate. Da. Am făcut poză cu Inisebi, cu Davidenko și cu Selim și mi-au salutat vlogul decât Davidenko. Atât. Puteam să-i zic Siru Selim. Davidenko se grăbea. Ok, înțeleg. Puteam să-i zic Siru Selim să-mi salute vlogul, dar spre proastă s-a uitat. Și Davidenko mi-a salutat vlogul. O să vă pun acum, după o să vă pun tot. Bine, deci. Nu uitați să dați like, subscribe, share să vadă cât mai multă lume. Comentariu pe mine mă ajută foarte mult. Like și chiar dacă dați dislike, tot îmi aduceți o vizualizare în plus. Follow pe Instagram, vă las contul meu main, vă las fanpage-ul meu care era pentru Bisoi și doamna Mihaela, care cred că îl fac pentru Inisebi, I don't know. Până mă hotărăsc că las pentru Bisoi și doamna Mihaela. Și contul lui Miriam de fanpage Bisoi. Eu vă pup și nu uitați să apăsați clopoțelul să vedeți mereu când postez. Pa, vă pup! Salut și mie vlogul! Hello, vă pup!